sunt Mihai, după cum știți, și astăzi o să jucăm cu un prieten. Bagă-te-mă odată. Da. Salută și tu. Salutare. Bă, unde ești? Aici. Oh, salut. Da. Intră înăuntru. Intră aici înăuntru și vezi că ăla e pachetul meu de skin. Nu e. L-am... Creatorul l-a făcut. Mi și-a dat pup Dadeu. Aici minez eu. No, eu mă duc să... Nu. De lemn pentru mine. Am aici, uite câte steguri am. Uite, 3 steguri am. 3 steguri și... Ce? Stați puțin, nu o să scuzați. Dă și mie Să închideți ușa. Îți dau acum. Dăm lemn. Stai puțin. Dăm lemn. Când trebuie. Că vreau să fac niște traptoruri când deschidem, să le deschidem. Ia stegul. Vii să-l iei, să-ți fac și un topor. Am găsit un din ăla și l-am pus. Mulțumesc. Nu, îmi fac un trânăcou. Fac eu, lasă că fac eu. Că-ți fac de piatră. Las că fac eu. Vrei să fac de iron? Când de... Da, am 6 iron și îl păstrez pentru armură. Da, îți pare că n-ați... A, nu pe mapa asta, pe mapa cealaltă. Mi-aș dori să avem armură de piatră. Da, și eu. Da. Hai Ai să... văzut la explozii TNT că atunci se distat. Hai să-ți dau ăsta. Stai. Ia-l pe ăsta. Nu scop mine cu ăsta mai acolo. Că vreau să-mi iau piatră pentru zâle. Da, am și eu piatră. Da? Mi-ajunge atâta. Și să pun și niște torțe. Pong. De aici o să ne ducem în jos. Ce pot să fac lever? 1, 2, 3. De ce faci liver-uri? Dintr-un băț și piatră Și cum sunt ordonate? Nu știu, că nu cred că ne-a dat coordonate. Păi scrie acolo unde îl faci. Leverul este doar o piatră și un băț. Hai să O piatră din aia spartă și un băț. o piatră, ia să văd. A, ușor. Pregătesc casa. Pe ce dificultate ești? Să văd, pe dificultatea maximă. Oh my god, și încă nu s-a spawnat. Bă, ai luat seed-ul. Ce Hai, seed? ai luat seed-ul de la... 2, 5, 5, 6, 5, da. Deci, văd un Enderman. Oh, vai. Enderman, rupe cap. Nu pot, bă, că nu am sadia special pentru el. Am acoperit și eu. Da, știi că poate să se teleporteze la noi. Da, dar numai dacă te uiți în ochii lui. Da, mă uit în ochii lui. Da. Uite-te, du-te și uite-te. Nu, că mi-e frică. Ce place skin-ul ăsta nou? Da, ăla e skin-ul meu, că eu mi l-am pus. Întrebați lumea. Skin pack. De fapt, ăla nu s-a pus, dar nici nu E l-am nou postat. skin pack din Alphabet 013 5. De fapt, hihi. Bătași, nu le zi. Dacă vreți să vedeți, am și GTA San Andreas. Dacă vreți să mă întrebați de unde l-am, îmi ziceți, o să vă las acolo Facebook-ul meu și tot ce vă trebuie. El n-are Facebook, dacă întrebați, n-are nici cont de YouTube. Dar nici nu vreau să-mi fac. Poate să mai jucăm cu cineva. Bă, unde e camera mea, unde îmi fac eu aici? Unde? Că e camera noastră. Pe cine omori? Ai găsit spawner? E spawner, mă. Ia, mă! Bă, ăsta e al doilea spawner pe lumea asta. Că parcă am mai găsit unul. Nu pe lumea asta. Da, dar am avut... În fiecare lume pe care noi o creăm, avem câte un spawner undeva. Ai văzut și la... Da, unde e spawnerul? Și la prietenul meu, că am găsit... O dat el cu TNT și o găsit un mob spawner de zombie. Bă,
pe copiere de casă, să vezi ce ți-am făcut la casă. Să pui TNT-ul să-ți arăt. Să vezi ce o să se întâmple cu casa ta. Lasă-mă, eu că nu vreau să-mi faci nimic la copiere. Ți-am stricat-o. Ce? Și o să-ți arăt ceva. Am pus TNT și de acum știi cum? Nu mai pot să... Las că pun skin-ul din skin-ul ăla nou de skin pack Creeper-ul și skin numele. Cu Dinamo Buculesti. Filmăm aici! Scuzați-ne. Bioșolă de-a mea, cali de guce, foc! Da, e verișoara mea primară. E prima mea verișoară primară. De fapt. Stai, tu nu mai ai niciun verișor sau o verișoară? E primară, adică de-a întâia. Am de-a doua și de-a treia numai. Da, are 9 luni, bă! Are 9 luni, bă, dar e verișoara mea primară. O să fac eu o casă subterană ca în cealaltă lume. De ce aș cumpăra cartea? Știu deja cum să fac. E doar $1. Mult mai ieftină decât celelalte opere de aici. Cred că sunt metod. Cum să câștigi la cărți? Ar fi o lucrare predată la cursul meu activ la amândoi. Vă anunț că cei de la Târgul de Artă nu sunt niște nătânci care cumpără gunoi absolute. Priviți pădurea din coș de banane uscate. Ar arăta divin pe policioara mea. Nu avem niciun cumpărător. Da, chiar crezi? Adorata, drăguță și simplă. Oh, cumpăr 3. Drăguță și simplă? Știu, Sherwood, procedăm complet greșit. Astfel împrumusețăm. Stai cămăruța mea. Da, și eu o să fac o cameră, dar eu mi fac mai jos de șmecher. A mie mi ajunge. S-a făcut Z. Mă duc să văd ce Fă mai slaburi, fac. fă slaburi. Vezi că mă asigur că să nu fiu niciun creeper. Dar mi Da, s-a am... cunoscut răul ăsta. Păi e chiar mapa aia care am făcut-o noi cu casa în copac. Mie mi se pare că e YouTube-ul. Eu mă duc pe râu, not pe râu. Exact, YouTube-ul e. Da? De ce ne-am mutat? A, nu YouTube-ul, ăla la antie. Deci ai luat seed-ul și l-ai copiat-o. Nu de la ăla, de la casa aia în copac. Nu YouTube, îi zicea Mi World 2, parcă. Lumea mea, adică. Dar nu știu de ce pune ca lumea mea. Numele e Schmitty. Sigur, șmechere. Nu, îmi trebuie o torță în camera mea. Uite, eu sunt cel mai șmecher, bă, eu pun de ăstea să coborâm mai ușor, băi, ce ești tu? Fac un furnal. Da, eu o să-mi fac aici o cameră. O să încep de aici să fac... Ți-am zis să faci câteva slaburi. Pentru Avem nevoie. deci de care? De piatră sau de lemn? De piatră. Noi. Deci am făcut un steak. Și ajunge un steak. Dă-mi-l. Da. Mi l-ai dat? Da. Ai venit așa, mulțumesc. Un steak. Tu câtă piatră ai? Că eu am făcut și scări să punem. O, mai am destul. Eu să trebuiască să mai vin să... În lumea, acest episod o să țină numai 15 minute. V-am spus, cu câte mai multe like-uri, cu atât mai multe episoade. Amice, e timpul să ne dăm bătuți. Mamă, câtă chiatră o să-mi trebuiască. Eu și Cooper v-am văzut încercând să faceți cărți. Cine a gândit că una de noastră v-ați putea ajuta?
Cum să faci o carte? Bun, să văd ce și-a făcut nebunul ăsta, dar întâi să văd câteva țorțe. Până acum n-am nimica. Doar scrie să știi. Eu știu cum să fac asta. E bine. Mulțumesc că mi-ajunge atâta. Care destul lumină. Genial! E foarte simplu. E timpul pentru a-ți monta despre cărți. Mama, unde mi-e lopata? Ai făcut lopată? Eu mi-am făcut toate chestiile. Vezi că pe acolo o să ieși pe afară. Ne-am învins recordul cu 3 secunde. Nu, acum pun la smelta niște cobblestone. Pentru mine. Iau lecții de șopat și am nevoie de sfaturi privind influențarea profesorului. Îi place de mine. Iar eu sunt făcurit de ea. O iau! Wow! Dacă folosesc strategia a 13 a părinții, îmi cumpără iepurașul lansator de Clover 3. Mersi. Parcă sunt coduri de frișat pe viață. Oh, da! Ce mod de a împărtăși știința! Enciclopedia amicotanică. Frișmitii îi place. Poți semna cartea pentru un șnițel? Dar de unde am stone făcut? O să fac un stone cutter. Nu ne trebuie, că cred că i-a dat remove-ul. Cred că i-a dat remove-ul. La stone Pentru cutter. că, știi de ce? Pentru că slab-urile acum sunt în crafting table și ar trebui ălea de cheată și ar trebui să fie în stone cutter. Da. Cred că i-a dat remove-ul. Unde e placa de skateboard cu chestiile alea grozave? Lumea recunoaște ceva genial din prima și își facă pe loc. Vorbiți și alte plăci de skateboard. Nu la fel ca aceea. Dar știi, măcar nu i-am lăsat pe fratele meu și pe Cooper să le învingă. Da, a fost aproape. Parcă vrei să revii acum la afirmației. Aceștia sunt cei doi copii uimitori care o serie timp Și mie mi-o să mi se spargă. și lumea prin surprindere. Mulțumim, domnule reporter. Episodul se va termina peste câteva minute. Unde pot să găsesc lână? Că ne trebuie lână pentru cate. Pentru pată. Păi caută, pe mine mă întrebi. Păi nu găsesc. Dar ce vrei să luăm de pe game mod? Nu, bă, dar nu găsesc oi. Pentru tine din banii noștri. Caută mai mult. Spun mereu, dacă nu-i poți învinge, acceptă bucuros orice îți dau gratis. Da, iubi, sunt un bebe mic, ce fac pipi la bebic. Deci, o să fac mai multe episoade pe zi, 2, 3, mă gândesc. Poate și mai multe. Am găsit clay, nu e clay. Caut clay. Dacă găsești nisip maro, Da. să-mi dai, că trebuie. De care nici maro andesit? Nu. Se numește... Gravel? Nu gravel. Flint? Nu sand. Mă, știi cum îi se spune? Stai că îmi stă pe limba. Păi să stea. Că mă gândesc. Clay, da. Clay? Păi E am clay. nisip gri. Păi E am un clay. nisip gri, dar nu ca gravel cu puncte așa. Dar n-a băgat clay. Care clay? Clay n-a băgat. Ba da, mă, o băgat de când? Stați puțin, mă întreabă băiatul ăsta. Îi plac aromele ciudate ca fasolea roșie și cartofii dulci. Filmez. Tata trebuie oprit. Super! Și pe dinăuntru și pe din afară. Pe care s-o pus prima? Tată, pot să te ajut? Știi, sunt expert în înghețată. În mod normal, Mă,
Am găsit ceva. Mai ne trebuie un blaze rod și pot să fac un brewing stand. Un brewing stand. Și acest episod o să se termine acum. La revedere! Bye bye. Bye bye.